noaptea asta să nu o prind. Dacă mai vine și de seară iar la noi. O iau de păr, eu. Băi, împac omul. Ai să vezi? Împac omul. Unde mai ai omul? Păi de câți ani ești căsătorită cu Viorel? Aproape 5 ani. Aproape 5 ani. Da, nu mai știți? Nu mai ați. Veronica, și tu lui repede o declarație de dragoste. Îl iubesc foarte mult. Lui spune-i. Îl iubesc foarte mult. Te iubesc foarte mult și rămâi alături de tine. Și eu. Trebuia să mergi cu mine, nu trebuia să mă arăți ca o prostă. Am ajuns ca o prostă, fața ta. Când te duci la țară și întrebi ce-i făcută mâncarea? Și îți răspund cultură. Păi da, am muncit, că am și eu dreptul că am muncit. E și munca mea acolo, că am fost și eu în primul rând. La glujane am tăiet, la iarbă am încărcat iarbă. Și acum tu și mai comentezi. La păpușai am fost, la cules. Mama! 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 Ma! Da ceva să-ți acopere buricul. Ai de îmbrăcat? Am o rochiță, dar nu pot să o porc că are fermoarul în spate. Și dracu, când vreau să-l închid, nu pot că e în spate. Și eu tot mereu sunt în față. Opel, pornește! Bagă benzină în morții tăi de sărac ca să pornesc. What's your favorite beer? An open one? And how do you know when you've had too much? I run out. Yeah. Veronica, și tu lui repede o declarație de dragoste. Îl iubesc foarte mult. Lui spune-i. Îl iubesc foarte mult. Te iubesc foarte mult și rămâi alături de tine. Ești bună rău de tot. Na. Ești bună. Uită-te un pic la el, spune-i ceva. Mă ierți? Nu. Nu. It's trying to headbutt me, bro.